v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru săptămâna 17-23 noiembrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Zise toate acestea, haideți să vedem care este energia voastră, dragilor, din Fecioară în această nouă săptămână de noiembrie, cuprinsă între 17, sunt prea multe, între 17 și 23 noiembrie, care este energia, dragilor mei, din Fecioară. Și avem un paș de cupe, drăgălașii mei, ia să vedem. Dragilor, voi, energia voastră e ca unui copil, ca unui adolescent. Sunteți foarte jucăuși, foarte intens emoțional, sunteți foarte explozivi, vă supărați așa cam din orice, pentru că sunteți foarte sensibili. Alții pot experimenta timiditate, instabilitate, poate, sau așa un pic de caracter un pic infantil, mai emoțional decât în mod normal, posibil. Poate că tocmai din această cauză sunteți și un pic mai prost organizați în această săptămână. Da? Sau poate nu aveți parte de foarte mulți bănuți și atunci deveniți un pic așa mai copilandri, cu o atitudine așa mai copilăroasă. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 17-23 noiembrie, pe toate planurile, da? Facem general așa, fie că e vorba de bani, de muncă sau de dragoste. Să vedem ce este mai important pentru dragii mei din Fecioară în această săptămână. Să vedem. Interesant. Ia să vedem. Dragii mei dragi, ce gândiți voi? Un 3 de cupe. Voi gândiți că v-ați duce așa la o petrecere cu prietenii sau să mai ieșiți la vreun club sau să, nu știu, să vă cam distrați. Da, asta ar fi în plan, ca să zic așa, cu acest 3 de cupe, da, nu știu, să participați la o celebrare sau pur și simplu, nu știu, să dansați, să ieșiți un pic într-un loc cu voie bună, așa, da? Să vă bucurați un pic de viață. Haideți să vedem ce vă poate sprijini sau ce vă poate ajuta în această săptămână. Un as de bâte, o ocazie foarte bună, mai ales pe planul profesional și financiar chiar. Acest as de bâte îmi vorbește despre o șansă de a începe ceva nou, ceva creativ, o situație care îți aduce foarte mare motivație și foarte mare ambiție pentru a reuși ceva. Dar, desigur, această reușită are legătură și cu efortul pe care tu îl depui sau cu ce acțiune întreprinzi ca această șansă să se materializeze. Cert este că în această săptămână această oportunitate, această șansă îți aduce mai multă încredere în tine, mai multă inițiativă și îți dai seama că totuși sunt momente în viață în care chiar trebuie să profiți de anumite ocazii atât de benefice care se ivesc. Și mai ales, cum am mai spus, pe planul profesional, pe partea asta a muncii, chiar și financiar, dar, mare atenție, și pe parte pasională, romantică, da? Pe partea muncii special și a banilor avem un 8 de monede. Sunteți muncitori, dragilor, sunteți muncitori și dedicați, perfecționiști, da? Foarte atenți în această săptămână la locul vostru de muncă, sunteți dornic să
să vă perfecționați, să fiți cât mai meticuloși, da? Și în general așa, pe partea asta, atât a muncii cât și a banilor, vreți lucruri concrete, da? Vreți să aveți lucruri concrete, adică nu merge cu zăhărelul, nu merge lasă că mi dai mâine sau lasă că facem mâine treaba cu banii, da? Nu merge așa, sunteți perfecționiști până la în pânzele albe. În această săptămână. Cum sunteți voi? Voi sunteți un pic necăjiți, un pic supărați. Haideți să vedem și de ce. Cred că tocmai de aici apare și această dorință pe care o aveți voi, nu știu, să ieșiți un pic dintr-o stare destul de complicată, aș spune. Nu știu dacă voi în acest moment, cu acest 5 de cupe, ați pierdut ceva. Ați pierdut ceva, sau poate pur și simplu ceva anume v-a făcut să nu mai aveți motivație. Cumva sunt lucruri care poate vă deranjează, poate în relația voastră sau în orice altă situație. Sunt lucruri care vă deranjează, dar practic nu faceți nimic. E o stare de indiferență. E o stare în care poate, nu știu, nu vreți să vă asumați anumite riscuri. Da? Și să fiți nevoiți să ieșiți cumva dintr-o zonă relativă de confort, dar sunt lucruri care vă deranjează și nu sunt de acum, sunt de multă vreme, care poate să aibă legătură cu relația voastră. Cum de asemenea ne mai poate vorbi de o stare de tristețe în urma unei pierderi. Acum, această pierdere poate să fie pierderea unei energii care nu se mai află în această lume, e într-o lume astrală și care îți aduce această tristețe și această indiferență de ce se întâmplă în jurul tău. Sau putem vorbi de o ruptură, de un divorț, de ceva, posibil ca unii dintre voi chiar să fie în urma acestei separări, indiferent cum este ea, da? Să fi rămas poate chiar și cu un copil, dar mare grijă, pentru că dacă aveți, de exemplu, sunteți în această situație cu copii, nu neglijați, pentru că copiii au nevoie de voi. Indiferent că ați pierdut pe cineva, nu mai se află în lumea asta terenală, sau indiferent dacă ați trecut printr-un divorț și ați rămas cu vreun copilaș, nu-l neglijați, pentru că el este motivația, găsiți în el motivația voastră de a merge înainte și de a ieși din această stare de indiferență, practic, dar o indiferență cauzată de această ruptură. Ce piedici pot apărea? Nu, haideți să vedem obiectivele. Obiectivele săptămânii. Forța. Zodia Leu, nu știu dacă vă spune ceva, poate voi aveți vreun ascendent în Leu, posibil. Și de asemenea mai avem zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Dragilor, forța ca și obiectiv pe care l-ați putea avea în această săptămână este tocmai acesta. Îmi cer scuze, am vorbit foarte mult și deja mă irită gâtul. Deci forța, exact cu asta, obiectivul vostru ăsta trebuie să fie a trece peste ceva, a domina o problemă, a ști cum să o controlezi, că e vorba de o criză, așa cum bine am văzut, că e vorba de o problemă, da? Cumva să încerci să o domini, să știi cum să o manevrezi, să știi cum să o controlezi, în așa fel încât lucrurile să meargă, da? Și tu să poți să o iei de la început. Sau să poți pur și simplu să-ți continui viața într-un mod cât mai normal, cu putință, cât mai bun. Ce piedici pot veni sau ce obstacole pot veni în această săptămână? Un 7 de monede. Dragilor, acești 7 de monede îmi spune că trebuie să faceți o evaluare. Trebuie să faceți o triere
a efortului pe care l-ați făcut într-o anumită situație, să vedeți, sunt șanse să dea rezultate sau nu. Și este valabil, în mare parte este adevărat pe partea asta a bănuților, dacă ați făcut o felul de investiție, să cam triați, să vedeți unde merge, unde nu merge, unde mai dăm, unde nu mai dăm sistem. Dar în general așa, pentru lucrurile generale în viață, acești 7 de monede de fapt îmi spune că e vorba și la persoane. Da? Cui mai aștepți, de exemplu, vis-a-vis de o situație care ai cu cineva și unde vezi că nu se schimbă nimic, mai stai să vezi rezultate sau nu? Mai investești sentimente, bani, efort în ceva sau în cineva unde nu vezi că nu avansează, că nu merge înainte? Pentru că alminter e posibil, dacă nu faceți acest triaj, da, această triere, să vă pună piedică, să puteți să investiți în lucruri unde n-ar trebui să investiți, indiferent că vorbim de sentimente, bani, efort și așa mai departe, sau încredere. Ce șanse aveți, dragilor, și cu ce vine această nouă săptămână? Vine cu un 3 de bâte. Și asta este foarte interesant. De ce? Pentru că acest 3 de bâte se pare că voiați planifica ceva. Da? Ceva ce inițial a avut reușită, adică v-a mers. Săptămâna viitoare, săptămâna asta, 17-23 noiembrie, sunteți în faza de a aștepta un rezultat. Și ceea ce voi căutați vis-a-vis de acest rezultat, e vorba de ceva pe termen lung. Vreo alianță. Da? Vreo alianță, ceva care implică un lucru așa în echipă, și eu aș spune că e un moment de așteptare, dar activ. Adică sunteți așteptați și ați și plecat, ați și acționat, ați și trecut la treabă. De asta zic că e un punct de așteptare totuși activ. Stai pe loc, dar ești în poziție de mișcare. Haideți să vedem. Asta înseamnă că ce vine nu întârzie să vină. Răspunsul, ceea ce voi ați planificat, nu va întârzia mult. Posibil să vină chiar în această săptămână. Haideți să vedem și îngerii ce mesaj au pentru voi, și avem pe Pahaliah, care ne spune așa că te poate ajuta cu acele conversații dificile. Deci acest înger te poate ajuta, cred că este un serafim, cred. Uite, pe asta cu partea angelicală încă am studiat-o, mai am așa ceva idee, dar n-am aprofundat-o. Dar acest înger, Pahaliah, te poate ajuta cu anumite conversații, comunicări dificile, cu cineva pe care tu l-ai tot evitat. În sensul că există o persoană, există energie în viața voastră pe care voi le-ați tot evitat din N motive, voi știți. Dar ați evitat, comunicarea cu aceste energii. De ce? Poate că era destul de dificil, dat fiind contextul, dat fiind, nu știu, factorii pe care voi i-ați luat în calcul și ați considerat că mai bine eviți persoana decât să ai o comunicare cu aceasta. Dar se pare că e un moment tare bun totuși de a încerca să comunici, pentru că probabil are vreo importanță. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această săptămână. Vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, pentru comentariile frumoase, pentru distribuiri, pentru faptul că v-ați abonat. Sunteți minunați și, desigur, invit pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat, încă n-ați făcut acest pas. Dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai vreți să vedeți lecturi de acest gen, nu ezitați. Abonați-vă, este gratuit, la fel ca și celelalte, și like-uri și distribuiri și așa mai departe. E vorba decât dacă vouă v-a plăcut și doriți să mai vedeți acest gen de lecturi.
Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, din partea mea să aveți o săptămână plină de energie pozitivă. Multă energie pozitivă, de tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.